Veștile bune continuă să curgă de pe frontul din Ucraina. Din cel puțin 2 locuri ale contraofensivei ucrainene, rușii au fost alungați, retrăgându-se pe pozițiile din spatele primei linii. Ziua 473 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major ucrainean, forțele ruse au continuat să sufere pierderi masive de personal și tehnică militară, așa cum se poate vedea în partea dreaptă a ecranului. Rușii au efectuat lovituri cu rachete și drone Shahed în Ucraina în noaptea de 10 spre 11 iunie. Aceștia au raportat că forțele rusești au lansat drone Shahed și rachete de croazieră. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, forțele ucrainene au efectuat operațiuni contraofensive în cel puțin 4 zone ale frontului pe 10 iunie. Surse rusești au raportat activitate ucraineană în regiunea Luhansk, lângă Bilohrivka. Colonelul Sergei Cerevati a remarcat că forțele ucrainene au avansat până la 1400 de metri în zone nespecificate ale frontului Bakhmut, iar bloggerii ruși au raportat progrese ucrainene la nord-vest și nord-est de Bakhmut. Ministrul rus al apărării și alte surse rusești au susținut că trupele ucrainene au efectuat atacuri localizate în zona de graniță a regiunii Donetsk-Zaporojie, în special în zona Velika Novosilica, iar imaginile geolocalizate postate pe 10 iunie indică în plus că forțele ucrainene din vestul oblastului Zaporojie au făcut câștiguri localizate în timpul contraofensivelor la sud-vest și sud-est de Orihiv, iar bloggerii ruși au continuat să susțină că forțele rusești din această zonă se apără cu succes împotriva încercărilor de avansuri ucrainene. Forțele ruse din regiunea Zaporojie continuă să se apere împotriva atacurilor ucrainene în conformitate cu doctrina tactică defensivă pe care o au, iar un blogger militar rus a susținut că operațiunile defensive rusești în sudul Ucrainei se bazează pe 3 componente principale: detectarea timpurie și distrugerea formațiunilor de atac ucrainene, utilizarea masivă a armelor antitank și exploatarea teritoriului în apropierea pozițiilor defensive rusești. Bloggerul a susținut că câmpurile minate au un efect dublu prin deteriorarea inițială a vehiculelor blindate ucrainene atunci când încearcă să străpungă câmpul minat și apoi, din nou, se retrag din zonă. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că forțele rusești au răspuns la începerea operațiunilor de contraofensivă ucrainenă în vestul oblastului Zaporojie, în conformitate cu doctrina rusă stabilită. Aceasta cere un prim eșalon de trupe pentru a respinge sau încetini forțele de atac cu câmpuri de mină, fortificații și puncte forte și un al doilea eșalon de forțe de contraatac împotriva oricărei descoperiri inamice. Surse ruse continuă să evidențieze rolul sistemelor de artilerie termobarice rusești TOS-1A împotriva atacurilor ucrainene, deși forțele ucrainene au distrus cel puțin 2 dintre aceste sisteme cheie în ultimele zile. Imaginile geolocalizate publicate pe 8 și 9 iunie confirmă că forțele ucrainene au folosit muniție de precizie occidentală, se pare că sistemul de artilerie Paladin, de 155 de mm, pentru a distruge cel puțin 2 sisteme de artilerie termobarice rusești. А корректировал нацики. Нацгвардия не воює. Ноутбук садится. Покажите еще на стрим. Бандеру, включи. Давай, Макс, Мужики, вы на танк перенесете огонь? Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au avantaje tactice în desfășurarea atacurilor pe timp de noapte datorită echipamentelor furnizate de Occident cu sisteme optice de noapte superioare, tehnologie. Un proeminent blogger militar rus a susținut că forțele ucrainene lansează atacuri pe timp de noapte, deoarece echipamentele furnizate de Occident oferă forțelor ucrainene optică de vedere pe timp de noapte excelentă. Forțele ucrainene încearcă în prezent o operațiune tactică extraordinar de dificilă, un asalt frontal împotriva pozițiilor defensive pregătite, care este complicat și mai mult de lipsa superiorității aeriene, și aceste atacuri inițiale nu ar trebui extrapolate pentru a prezice toate operațiunile ucrainene. Forțele ucrainene înregistrează victime în atacurile inițiale împotriva unora dintre cele mai bine pregătite forțe ruse din Ucraina. Cu toate acestea, atacurile inițiale și în special filmările selectate pe care sursele rusești le difuzează și le evidențiază în mod intenționat
nu sunt reprezentative pentru toate operațiunile ucrainene. Armata rusă rămâne periculoasă și forțele ucrainene se confruntă cu siguranță cu o luptă grea, dar Ucraina nu și-a angajat încă marea majoritate a trupelor sale de contraofensivă, iar apărarea rusă nu este uniform puternică de-a lungul tuturor sectoarelor liniei frontului. Șeful Republicii Cecene, Ramzan Kadyrov, a stabilit o linie retorică clară între critica Ministerului Apărării rus și critica președintelui rus, Vladimir Putin, într-o declarație din 9 iunie. Kadyrov a publicat o postare pe Telegram pe 9 iunie, subliniind detaliile unui apel telefonic privat care a avut loc între Kadyrov și finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigozhin, la sfârșitul lunii mai, după ce Kadyrov și Prigozhin au ajuns la un acord că forțele cecene să înlocuiască pe Wagneri în Bahmut. Interacțiunile dintre Kadyrov și Prigozhin s-au deteriorat rapid în zilele următoare, dar Prigozhin a susținut că l-a sunat personal pe Kadyrov pe 1 iunie pentru a rezolva disputa lor. Kadyrov a susținut pe 9 iunie că credea cu adevărat că face tot posibilul pentru a-l ajuta pe Prigozhin, oferindu-le trupe cecene să înlocuiască luptătorii Wagner, dar că tonul lui Prigozhin față de Kadyrov și trupele cecene s-a schimbat brusc și Kadyrov a simțit că trebuie să atenueze personal. Kadyrov a mai menționat că el însuși a criticat ocazional Ministerul Apărării al Rusiei, dar a trasat retoric o linie împotriva criticării directe a lui Vladimir Putin, susținând că a înțeles întotdeauna că poziția lui Putin de comandant suprem al forțelor armate ruse înseamnă că Putin are cea mai bună înțelegere a realităților câmpului de luptă. Kadyrov a criticat apoi gruparea Wagner că este o forță slabă și ineficientă atunci când s-a confruntat cu aceeași constrângeri operaționale ca și forțele cecene în fazele anterioare ale războiului. Mesajul lui Kadyrov a încercat probabil să semnaleze loialitatea sa față de Putin și să-l înfățișeze pe Prigozhin în dezacord cu conducerea militară a Rusiei. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu cele mai importante fronturi din Ucraina din data de 10 iunie. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare, dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.